Neața lume, bine v-am găsit la episodul 5 din seria noastră cu San Andreas Multiplayer. Așa să începem. Mă duce să mă duc să pun un anunț la CNN SF, adică aici. Sunt mecanic acum, cum puteți să vedeți aici. Vin de coați, dau la panic. Slash adu. Puteți apela încrede. Slash job duty. Am fost de multe ori mecanic. Roxana a pornit motorul de la Infernus. Dau la pari cu Roxana, doar în sound. Val Square upset, ca să mă ajunge chiar așa în sus. Spoiler. Win Wells. Băi, ești retardat, chifteam mătii. Hai că mă bag aici. Să mă piși pe chifteaua ta. Eu trebuie să mă asigur aici. Derapează mașina asta. Stai mecan. Și lasă așa. Și doar scriu ID-ul, că n-am șanse. Sunt ăștia. Nu am șanse, mă, trebuie să mă grăbesc. Ziceam unul aseară, ba nu, ba da, aseară. Era vreo 9 și ceva, 10, nu mai știu.
Mă rog. Inteligențe. Inteligențe. A zis să-mi rămână toată propoziția numai cu vânt. Șmecher. M-a prins radarul, bă. Ce amendă îmi dai, mă? Mi-a furat și la mașina și am și pe el. Că e flută. Tichet 326 piși pe da. Mendă, mă și calcă ăsta pișea mai și pe el. Ce? Nu pot să urci pe aici, fraiere. Oricum nu mă prinde. Pot să mă bag în niște locuri foarte idiote. NRG-ul e. Dar nu e NRG, și e de mafie. Și asta dau la pare că tot de vietnameze, boi. E zonă de vietnameze, boi aici. Dacă aș fi în Tow Truck Company, le-aș ridica, dar nu sunt. Aia are închiriat aici. Ce aici? E bingo aici, parcă. Nu mi-au haine că sunt bune astea. Mi-au limuzina, ne. Așa, boss de boss. Acum mă plimb, chiar n-am ce să fac. Bă, mă-ți-n cur. Pișeam și cu fata ta. Se întoarce pe aceeași bandă. Acolo m-a luat radarul și data trecută. Deci de acum merg numai cu 100. Și am și pe Johnny Test. Nu pot să scriu nimic. Sunt dependent de chat.
da, se înfige. Se duce, nu mă. Și limuzina. Un col pe 5400. Ah, să mă duc unde să. Chiar să văd mașini. Poate mi-au mașină. Bă, nene, 53. Filmez, mă, nene, nu pot să dau rob dacă m-ai așteptat vreo 5 minute, nu știu cât am filmat. E primarul ăla. Raul nu e primarul, parcă. Da, să tărizăm primarii. Bine că era ocupat și nu m-am mai luat iară, că iar mă lua radarul. Idiot ești. Unde-i, mă, nene, asta? A, la aeroport. Hai că ajung repede. Și mai stau puțin. Mama, acum uite câte sunt, mă, nene, mă. Lag. Să nu zici că e în apă și vreau să-i dau. E în apă, mă. Bă, sunt mecanic, mă, nene. N-ai, idiot. Mamă. Nu mai vei închiriat. Unde ești? You after something? Oh, you want to do the Hey, I'm gonna cut you a new Omoară-l. You want some of this? Huh? Antidonant. 3, 2. Stai, omoară-mă. Hey, watch your shoes, man. Give me your best shot. Mersi. Nu dau calul, nu, 2. Nu sunt nesimțit. Chiar l-am pus să mă omoare. Vreau să mă duc în dâsă. Un castron cu pedale, adică tampa. Dar nu e chiar castron, e tavă cu pedale. E lungă și cupe. Deci ești nebun la cap. Ce formă are tampa e. Fort. Asta are motorul de tractor, ești nebun.
Unde vreau să mă duc? Nu știu. Să mă duc la DS și acolo încheie episodul. Foame. Spar far. Da. Deci, am scris relativ repede, zic eu. Amor pentru $300. Ești nebun la cap. Nu că mi-am arma, îți amor pentru 100 dacă vrei. Nu ești chiar așa. 150, 200, 200. Prost. Eu sunt prost. Și aici m-am băgat prost. Tampa sau schimb. Schimb. Aia să sară pe aeroport, eu am sărit aici. Azi e duminică, parcă. Bă, nene, azi e duminică, ce sâmbătă? Știre de ultimă oră, sâmbătă. 4/10. Va avea un loc un H event organizat de echipa de help. Detalii în secțiunea event. Vă schimb Super GT1 3.1 km dețin diferența între LG Sultan. În DS, mă, nene, în DS. Bă, dă-te, mă. Ajung în DS și încheie episodul. În DS, la DS. Scurtez, nu vreau să opresc. Și sar. Păi cam atât a fost și cu episodul de azi.